Dragilor, iată-ne și în această minunată zi cu această extraordinară cântare. Când sunt căzut, când sunt bătut, scrisă de fratele Puiu Chivici. Cântarea am cântat-o în tonalitatea la minor. Da? Bine este să știm gama la minor, de pe la. Asta e la minor natural. La minor armonic avem. Treapta a șaptea este suitoare cu diez. Adică 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și la minorul melodic. Da? E bine să știm, gamele minore sunt naturale, armonice și melodice. Ok. Și am început cu un solo de bas. Pe vals suntem aici, da? La minor. La minor, la minor. Și m-am dus pe triunghi. Mi, la minor, la minor. Și am început cu terța la do. Când sunt căzut, do, do, re, mi. Da? Fiecare pe terță. Apoi, când sunt bătut, am început terța si, re. Când sunt bătut. Apoi, Doamne, spre Tine cam. Aici avem quartă, nu mai avem terță. Si, mi, quartă, da? Când sunt căzut, când sunt bătut, Doamne, spre Tine caut. Când sunt gonit și prigonit, strig către cer. Și am intrat în sextă pe cel. Strig, do și mi, către cer. Prea, sexta re, si, prea, la, și sexta do, la. Strig către cer, prea, la. Ascult, și refren, a, terța do, mi, ascult, și sexta mi, do. Si, la. Apoi merg pe terță, re, fa. Când te chem, re, fa, mi, sol, fa, la. Apoi e noapte în jur, cobor. E noapte în jur. Totul pe terță. La, sol, fa, mi. Și apoi terța la, do. Și mă tem. Și apoi pe melodie am mers. Apogeatură pe re diez. Visle din re. Visle, mi, re diez, mi. Și do cu la sextă. Dar sunt de va. La, do, terță. Valuri dus. Sol diez mi, sol diez si, pardon. Terță. Ascultă-mă. Și apoi iarăși intrăm ca începutul refrenului. Ascultă-mă când te strig, mă prind fiori și este frig. Am obosit și aproape sunt rapus. Și apoi ultimul vers. Ascultă-mă, Iisus, mi, do, mi și sexta mi, do. Asta e partea, deci se repetă de două ori aceeași linie melodică, doar versurile diferă. Bașii. Da? Atenție aici cum unești. Terța si, re o facem după ce fac fundamental și de două ori acordul. Adică după al treilea bas. La minor, la minor. Da? Și
și când am ajuns pe do mi, am o formulă întreagă. La fel, da? Cobor de pe la minor pe re minor. Ok. Căzut la minor, re minor, căzut la minor, spre tine mi 7 sau mi major. Apoi căzut, gonit la minor și re minor. Strig la minor, strig către cer. Și pe cel mi 7. Și pe înalt la minor înapoi. Ascultă-mă la minor, re minor te chem, e noapte-n jur, la minor pe jur și mă tem, vâslesc din greu, dar sunt de valuri dor. Da, aici vâslesc din greu, dar sunt de valuri. La minor avem, la minor, sol major, fa major și mi major. Vâslesc din greu, dar sunt de valuri dor. Ascult. Pe scul intru imediat cu la minor. Ascultă-mă, când te strig, mă prind pe re minor și apoi pe fiori, iarăși la minor. Și este frig, am obosit și aproape sunt răpus. 7. Ascultă-mă, Iisus. Și la minor, înapoi. Da? Aceasta este cântarea pentru ziua de azi, dragilor. Dumnezeu să fie binecuvântat și dacă ești căzut sau dacă știi pe cineva căzut, Dumnezeu este Cel ce poate ridica sufletele căzute. Și ajută-ne bunul Dumnezeu să stăm în picioare mereu alături de El. Fiți binecuvântați!